încă o zi, încă o poveste. Obiectivul de astăzi este această. Începe aventura. Paul Junior și cu Dănuț de Potaisa se îndreaptă spre Muchie. Aici-i drumul nostru. Paul, pregătit? Super, super! Să înceapă povestea de astăzi. Muchia Juniorului, locația Remetea de Alba, cu Dănuț în acțiune puțin mai sus, cu superbul sat Remetea. Ne aflăm deasupra pădurii, vânt destul de răcoros, având în vedere că suntem transpirați. Mergem la deal, Paul în acțiune. Oi, oi! Ia uitați-vă ce avem noi aici. Muchia fericirii. Tătă tremur, Dănuț. Viața mea e în mânurile tale și al lui Junior. I-am ce-o asigurat aici în stinul ăsta. Și eu nu mai am flegmă în gură. Începe acțiunea, Dănuț. E a doua regrupare. A doua regrupare a emoțiilor și a fricii pe care o trec până acest moment. De nu mă râde. Aici sub noi 100 de metri până la pădure. Cam Elveția aici. Paul, ce părere are? Perfect. Muchia Junior, așa și zice. Dacă ar fi mai mult soare, adică acum aș revine, superb. Și vântul încetat, super. Acum e în pasul Călarea. Călarea. Dănuț action. Dănuț maestru. Paul Viteazul cu creasta Juniorul. Action. Cel mai tare trio. Cât fier are pe el, avem noroc că dacă... Doamne fer să nu fulgere că e victimă. Paul în a treia regrupare. Paul Crișan Junior în premieră pe creasta Juniorul, în prim plan filându-l pe temerarul de Potaisa, Dănuț.
Astăzi am avut onoarea și plăcerea să împărțim această muchie cu el, datorită faptului că a scăpat de sub mâna de fier a nevestei. Superba zi de duminică, creasta juniorul de metri. 19 septembrie 2021, anul pandemiei. Dracului, unde te-ai băgat? Eu am întins până aici la mine, Dănuț. Am putere în... Ăla fix. Hai grijă la ăla. Tocmai de acolo am rapelat și acum mă dăm la deal. Care cum poate, pe-n boscheță. Dă-nu-s profesorul. M-o tras la deal pe... Hai! Ia-o mă în sus, hai, că urcat tămașul, dă-ți ce fac că te trag, hai! Traseul e curățat de mine. Hai! Tu n-ai auzit cum au coborât bolovanii, zici că era avalanșă. A găsit și o asigurare clasică. Pitonul! Pitonul de aur! Tălai, Doamne! Noroc cu Dănuț că mă trage după ea. Dănuț într-un nou rapel, al doilea. Amenajare proprie la Cordelina. Nu întotdeauna traseul este așa cum ni-l dorim. Mai facem și boschetereală. Prin Mărăcini, Ciulini și Bolovani înaintăm spre vârf. Cel mai tare trio posibil. Dănuț, Paul juniorul și el, povestitorul, naratorul. Povestea continuă. Spre vârf. Am ajuns și noi la fereastră.
Doar noi și caprele. Ooleu. Ia uitați-vă ce avem noi aici. E plin de înfricoșare. Pe creste. De frică. Versantul celălalt, vârful Ardașcheia. Capra roșie, juniorul Paul. Păulică și muchia noastră acolo jos. Iată, ne ajungi pe platoul Pietrii Secuiului, mai precis în partea dreaptă a colțului Trascău, cu Dănuț, șef de trib. Cum a fost Dănuț? Obositor și înțepător, da? Ia uitați-vă urmele de astăzi. Ce să vă zic eu, că eu am mai mărșit în genunchi. Și aici, creasta juniorul cu Paulică în acțiune. Cum a fost, Paul? Foarte fain. Foarte fain. Cu cățărare, rapel, boschetăreală, bălăureală. Teren de aventură. Aventură, cum ne place nouă. Așa că ne aflăm în cel mai frumos sat din România. Să exagerăm un pic. Satul Remetea, Alba. O mică Elveția a României. Revenim cu alte aventuri. Pățuc, numai bine, rău la nimeni. I love you, lume. Povestea continuă. După 4 ore, așa arată ceasul. 4 ore de aventură, așa că revenim cu un film frumos și alte detalii. Pățuc.